Salutare și bine v-am găsit la un nou clip. În clipul de astăzi o să vă prezint noul Elite Pass, că nu știu cum aș putea să zic, să vedem ce ne-a dus luna asta. Dar înainte să începem, nu uitați să vă abonați, că majoritatea nu sunt să abonați la acest canal. Așa că dați un like, un share, un subscribe și o v-am lăsat cu video.